industrie, bineînțeles, din partea firmei noastre. Noi, ca și aliaj, în compoziția aurului, folosim paladin, platină și argint. De ce folosim aceste aliaje? Pentru puritate, flexibilitate și, bineînțeles, să ridicăm calitatea bijuteriei. Pentru că dacă lucrăm și noi cu nichel, zi și cucă, atunci nu este nicio diferență între aurul care este pe piață, bijuteriile care sunt pe piață, cu bijuteriile care se le vedeți dumneavoastră înăuntru. Și la aurul alt trebuie să fiți foarte atenți unde cumpărați, pentru că în principiu vă spune că este aurul alt, dar el este suflat. Cu o perioadă anume este la suprafața aurul galben. În principiu, dar nu există aurul alt, dar cum îl aducem la viață? Se folosește 80% paladin și argint, numai 20% aurul de 24 de carat. De aceea, dacă dumneavoastră să doriți o bijuterie care nu există la momentul de față, ca aur alt, se dă comandă, dar comanda nu are cum să termine în 10 minute sau jumătate de zi. De ce? Dacă observați, nu avem mașini matrițe, totul se lucrează manual, de aceea trebuie să avem răbdare ca bijuteria respectivă să fie lucrată cum trebuie. Știți că avem 4 pietre prețioase, diamantul, safirul, smaragdul și rubinul. La pietrele prețioase, caratul, tenziva și puritatea este cel mai important, la pietrele semi-prețioase, numai creitul. O grămadă de pietre semi-prețioase găsesc cum ar fi zircon, turchiș, lapis, topaz, amatist, granat, corale, aquamarin, cuarț, rodolin, sulfanin și multe altele care încă nu le știm sau nu sunt pe piață. Și la diamante trebuie să fim foarte atenți, pentru că ne spune în principiu că este diamant natural, dar este diamant artificial. De aceea și acolo trebuie să știm de unde să cumpărăm și, bineînțeles, să avem o garanție. Cine vă spune că avem diamante la 200, 300, 500 de euro, bineînțeles că vă copelește de față, pentru că nicăieri în lume nu există diamante la prețuri. Acum eu vreau să prezint câteva modele și urmă să intrăm înăuntru. Începem de la diamant. Aici avem un solitar de 0,72 carat de diamant. Este lucrat totul pe aur alb. Bineînțeles, cum am zis, dacă îl doriți pe aur galben se poate face sau combinat, cum doriți dumneavoastră. Și la diamante și la celelalte pietre putem găsi foarte multe nuanțe, numai cum era înainte. Putem găsi diamant negru, albastru, verde, mov, roz, culoarea șampanie, care, bineînțeles, și prețul este pe măsură și se găsește foarte tare. În afară de diamant, avem safirul. Safirul combinat cu diamant pe aur galben. Avem rubinul, tot împrejur combinat cu diamant. Montura este pe aur alb, restul este aur galben. Doamne ferește, să nu vă gândiți că toate bijuteriile sunt numai cu diamante. Pentru fiecare om, pentru fiecare buzunar, se găsește câte o bijuterie. Important să vă placă dumneavoastră, dar în același timp să negociem, pentru că în Turcia tradiția este să servim o cafeluță turcească, un ceai turcesc, negociem, dacă e bine, Doamne ajută, dacă nu, să fim sănătoși pentru data viitoare. Avem smaraldul. Smaraldul și dumneavoastră pe timpul Imperiului Otoman era o piatră care nenea sultanului îi plăcea foarte mult, iar inelul lui Hürrem, tot din smarald a fost făcut, care se află acum la Topkapı Saray în Istanbul. Nu știu dacă ați auzit de piatra tanzanit. Piatra tanzanit este o piatră semi-prețioasă, care în continuare o să rămână piatră semi-prețioasă, dar pentru că nu mai este găsită extrasă, a ajuns la valoarea diamantului. Tot lucrată pe aurat, combinată cu diamant. Avem două modele care au câștigat o cupă, iar firmele brand ne vor patentul. Știți și dumneavoastră, o firmă brand, când scrie numele, de la 10 lei ajunge la 100 de lei și mai mult plătim brandul, nu bijuteria în sine, nu lucrul în sine. De aceea noi dorim să promovăm aici și dumneavoastră la rândul dumneavoastră să ne faceți reclamă, pentru că reclama se face din om în om, din ură în ură, e vorba la noi. Primul model se numește modelul Hocus Pocus. Avem safir cu diamant, montura este pe aur alb, restul este aur galben. Ne-am plictisit, facem cu smaragd. Pentru început avem două inele într-unine. Putem să-l folosim în același timp și ca un pandantiv, pe o parte și pe alta. Putem să-l folosim și ca o brățară cu două închizători. Putem să-l folosim și ca o broșă, nu mai trebuie să fim atente când legăm fularul să nu pierdem. Al doilea model se numește modelul îngeraș. În mijloc avem diamantele albastre, iar pe margine avem diamantele clasice. De ce îi se spune îngeraș? Pentru că avem
o aripiară. Dacă îl dorim cu o singură aripiară combinată cu diamant albastru cu diamantul clasic, putem să-l folosim. Dacă dorim, folosim numai cu diamantul albastru. Ne-am plictisit, ne întoarcem pe partea cealaltă și avem un soliter. Îl combinăm. Iar la final, îi deschidem din nou aripioarele și putem să-l folosim și ca un pandantic, și pe o parte și pe alta, și în același timp și ca o broșă. Avem un model de verighete de la o firmă brand care se numește firma Carrera Carrera. La verighetele acestea aproape 3 luni de zile se lucrează la ele. Ce reprezintă dragostea, bucuria, familia? Dacă observați, avem o fetiță și un băiat, avem grâu, avem trandafiri. Știți cum este? E una când o bijuterie este lucrată la matriță, să punem matriță și în 10-15 minute o scoate la viață, o aduce la viață și noi ne ducem, bineînțeles, și întrebăm cât este gramul, și e una când se lucrează manual, cum este și a noastră. Ne ducem în Maramureș și o găsim la 3.000, 5.000, poate și mai mult de euro, dar ne ducem în Carrefour, o găsim la 200-300 de lei. De aceea, diferența de lucru manual de acolo începe. Avem și o firmă brand nouă care este adusă la viață de directorul nostru general, care se numește firma Patara. Firma Patara reprezintă Antalya, reprezintă partea liciei greco-romană. Fiecare motiv în parte, fiecare model în parte are o semnificație. Mai multe detalii, bineînțeles că colegii mei o să vă explice înăuntru. Dacă doriți să vedeți colecția, dar într-adevăr este o colecție foarte frumoasă. Sunt anumite modele care ei înainte, greco-roman, pe timpul greco-roman, se gândea foarte mult că îi apără, ne dă bucurie, ne dă satisfacție. Sunt foarte multe detalii la firma aceasta Patara. Dacă doriți să aflați mai multe detalii, colegii mei, bineînțeles că o să vă confirme. Înăuntru, când o să intrăm, o să vă mai rețin câteva momente, să vă explic garanția, când cumpărați la ce trebuie să fiți atenți și cum puteți să faceți plata și în țară, în rate, cum doriți dumneavoastră. După ce terminăm toate informațiile înăuntru, cine se apropie de dumneavoastră și vă spune bună dimineața sau Günaydın, bineînțeles puteți să colaborați cu colegii mei, pentru că o să fie cineva să vă traducă din limba turcă în limba română. Dacă aveți dumneavoastră întrebări înainte de a intra înăuntru. Suntem pregătiți ca să intrăm în saraiul bijuteriilor? Doamne ajută! Vă mulțumesc frumos, poftiți!